Salutare și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi o să vă arăt cum se schimbă grila la Opel Insignia Facelift și ce aveți nevoie. Eu nu am găsit o grila aftermarket, așa că am decis să cumpăr o grila sau o meșă, cum se spuneți, de aluminiu, am ales eu, sunt și de plastic. Eu am ales-o de aluminiu pentru a-mi proteja radiatorul de pietricele. Iar pentru asta o să aveți nevoie să dați bara jos de la mașină. Pentru a da bara jos, aveți nevoie de o cheie de 8 mm, un tors de 20, unul de 27, o șubeniță dreaptă, o cheie de 10 pentru a deconecta bateria, niște șoricei, scoci de hârtie și pix sau creion, o bucată de carton, un lipici care să lipească metal și plastic, mănuși și ochelari de protecție și o să aveți nevoie de un bonfire sau un ferestru sau un mic polizor. Eu am un mic Dremel cu diferite atașamente și o să-l folosesc pentru a mă ajuta și a face treaba mai repede. Pentru început deconectați bateria cu o cheie de 10. Iar cu un Torx 20, cele 8 șuruburi de deasupra, care țin bara. Aveți apoi 3 șuruburi pe aripă, 1, 2, 3, la fel cu Torx de 20. Sub mașina apoi veți avea de făcut 4 șuruburi cu aceeași cheie Torx 20, aici și aici. În capete 2 șuruburi cu cap de 8, unul în capăt și unul acolo, sper că se vede. 3 șuruburi cu cap Torx 27, unul în mijloc, unul în margine și unul aici. Iar în spatele bării o să aveți 4 clipsuri de desfăcut, 1, 2, 3 și 4. Din păcate am rupt unul, am rupt și să fac de 3. Iar asta e. După ce ați desfăcut șuruburile, trageți ușor din margine. Bara este prinsă în niște clipuri. Prima dată. Și în patru. Aceasta. Ușor. Să nu se rupeți firele de la senzorii de parcare. Deconectăm furtunul de la spălătoarele de faruri. Apăsăm pe clip și se va curge puțin lichid. Mai este prins jos într-o clemă. Cu ajutorul unor șuricei eu am prins și furtunele de la spălătoare ca să nu curgă lichidul, le-am agățat de faruri. Deconectați și mufa de la senzorii de parcare. Desfacem apoi și mufa de la proiectoare. Și bara este liberă. Puteți îndepărta această spumă pentru a avea mai mult acces. Și acum trebuie să desfaceți toate aceste cleme albe, cele gri țin grila, doar cele albe trebuie. Tras ușor, începeți de la un capăt, trageți ușor și cu șubeniță dreaptă puteți slăbi clemele. Cu grila dată jos și cu ornamentele îndepărtate, puteți face semnul unde vreți să tăiați, în jurul grilei, sau cum doriți să o faceți. Eu o să îndepărtez doar acest plastic și apoi o să acopăr cu o meșă. Pentru tăiat o să folosesc
un Dremel cu pânză foarte mică și asta e toată marginea aceasta. Am făcut-o cu jumătate ca să vă arăt. Așa arată după aproximativ o oră terminată. Iar pentru a trasa șablonul, întoarcem și coștă un scoș de hârtie. Punem în jur o bandă de hârtie. Iar apoi lipim de un cap la altul. După ce am terminat, o întoarcem și cu ajutorul unui pix sau unui creion trasăm conturul. Întoarcem iar și dezlipim. Aici a descontrol. Lipim apoi pe un carton și putem decupa. După ce am decupat șablonul și ne-am asigurat că se potrivește, putem să ne apucăm să decupăm meșa. Măsurați bine înainte să vă apucați de tăiat pentru a nu ca material. După ce vă asigurați că grila este în toate pozițiile fixată și nu există spații, puteți începe să o lipiți. Eu o să folosesc la început niște lipici pentru a fixa în poziție. Iar apoi am să folosesc și lipiciul ca n-am cumpărat inițial. După ce s-a lipit, s-a uscat lipiciul, o prindem înapoi în clemele inițiale, cele albe, de jur împrejur și pe mijloc are un rând. Și putem să ne apucăm să o montăm. După ce conectăm spălătoarele de faruri, proiectoarele și mufa de la senzori, ne asigurăm că bara este bine fixată, nu există luft pe nicio parte, nici aici, totul se vine perfect. Prindem șuruburile de sub mașină, de la aripă, și pe cele de sus. La final ne asigurăm că senzorii de parcare și spălătoarele de faruri funcționează. Și așa arată și la sfârșit. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu uitați să dați un like și un subscribe pentru alte clipuri interesante. Și dacă aveți întrebări, nu uitați să le lăsați în secțiunea de comentarii și o să vă răspund când am timp. O să mai las câteva fotografii la sfârșit. La revedere!